Întorsul și acoperirea oglinzilor este una dintre cele mai înfiorătoare superstiții mortoare românești. Se crede că, în momentul morții, sufletul părăsește trupul și își caută drumul spre lumea de dincolo. Dacă în casă există oglinzi neacoperite, sufletul se poate reflecta în ele și rămâne prins în interior, fără a-și mai găsi calea. Această credință este întâlnită și în alte culturi, dar în România are mai multe variații. Cum se aplică superstiția? Toate oglinzile din casă sunt fie acoperite cu pânze negre, fie întoarse cu fața la perete imediat după moartea unei persoane. Dacă o oglindă crapă sau se sparge în timpul priveghiului, este semn rău. Se spune că sufletul a rămas captiv acolo și că moartea va reveni curând în familie. Nu trebuie să privești în oglindă în timpul priveghiului, deoarece poți vedea reflexia mortului sau a unui spirit care veghează asupra lui. Consecințele ignorării ritualului. Se credea că, dacă oglinzile nu erau acoperite, sufletul putea deveni bântuitor sau chiar un strigoi, incapabil să-și găsească odihnă. De asemenea, unele povești din folclor spun că cei care priveau accidental într-o oglindă în timpul priveghiului puteau vedea o imagine deformată a mortului, semn că sufletul său nu este împăcat. În unele sate, acest obicei se respectă până în ziua de azi, iar oglinzile rămân acoperite până la îngroparea mortului, pentru a fi siguri că sufletul nu se pierde între lumi. În unele zone ale țării există povești despre oameni care, la scurt timp după moartea unei rude, au început să audă șoapte sau plânsete venind din oglindă. Se spune că dacă o oglindă în care a fost prins un suflet nu este scoasă din casă sau distrusă, spiritul mortului poate reveni sub formă de strigoi și bântui locul. În trecut, pentru a fi siguri că sufletul mortului nu rămâne captiv, bătrânii satului duceau oglinda la biserică și o stropeau cu apă sfințită înainte de a o folosi din nou. Pusul banilor pe ochi sau în gură este un obicei funerar vechi, încă păstrat în unele părți ale României. Acesta are legătură cu credințele despre vămile văzduhului, sufletul mortului și trecerea sa către lumea de dincolo. Se crede că imediat după moarte, sufletul începe o călătorie prin văzduh, trecând prin mai multe vămi, locuri unde spiritele trebuie să dea socoteală pentru faptele din timpul vieții. Aceste vămi sunt păzite de vameși, entități supranaturale care decid soarta sufletului. Pentru a trece mai ușor, mortul trebuie să ofere o plată simbolică, reprezentată prin monede așezate pe ochi sau în gură. Această tradiție își are rădăcinile în credințele păgâne, fiind similară cu mitul lui Haron, luntrașul din mitologia greacă care transporta sufletele peste râul Styx în schimbul unei monede. În folclorul românesc, însă, drumul sufletului este mult mai complicat, iar taxele trebuie plătite de mai multe ori. Cum se practică ritualul? După moartea unei persoane, rudele respectă acest obicei astfel: pun 2 monede pe ochii mortului. Se crede că acest lucru îl ajută să își închidă ochii definitiv și să nu privească înapoi spre lumea viilor, ceea ce ar putea împiedica trecerea sa în lumea de dincolo. O monedă este introdusă în gură. Aceasta servește drept plată pentru vameșii văzduhului. Uneori, în loc de bani, se pun bucăți mici de aur sau argint, considerate și mai valoroase. Monedele pot fi puse și în sicriu sau sub limbă, dacă familia consideră că sufletul mortului are nevoie de mai multe resurse pentru drum. Uneori, aceste monede sunt aruncate odată cu trupul în groapă, pentru ca sufletul să nu rămână sărman în lumea de dincolo. Ce se întâmplă dacă mortul nu primește bani? Dacă defunctul nu are bani pentru a plăti vămile văzduhului, sufletul său poate rămâne blocat între lumi, devenind un spirit rătăcitor. În unele legende, astfel de suflete se transformă în strigoi sau în duhuri care bântuie casa în care au trăit,
Se spune că morții fără monede pe ochi sau în gură ar putea încerca să se întoarcă noaptea pentru a cere familiei plata necesară. În unele sate, bătrânii povesteau că, dacă mortul nu primea bani, cineva din familie putea fi luat în schimb. Acest obicei este deseori asociat cu alte practici funerare. Pomenile: dacă mortul nu a primit bani la înmormântare, familia trebuie să ofere pomeni generoase pentru a plăti datoriile sufletului în lumea de dincolo. Lumânările de drum. Se spune că, dacă mortul are bani, dar nu primește lumânări la înmormântare, sufletul său se poate pierde pe drum. Înmormântările fără bani. Dacă o familie este săracă și nu poate oferi monede, preotul poate face o rugăciune specială pentru ca sufletul să fie iertat și să treacă mai ușor prin vămi. În folclorul românesc există multe povești despre morții care nu au avut bani de drum și au revenit să-i ceară de la cei vii. Legenda mortului care a venit după bani. Se spune că într-un sat o femeie sărmană și-a îngropat soțul fără să-i pună monede. La scurt timp după înmormântare, a început să audă bătăi în ușă la miezul nopții. Când a deschis, a văzut silueta soțului său, care i-a spus: "Mi-e greu, nevastă, dă-mi bănuțul să trec dincolo." Speriată, femeia a pus o monedă într-un colț al casei, iar a doua zi aceasta a dispărut. De atunci, sufletul lui nu a mai bântuit locul. Bocitoarele și cântecele funebre sunt unele dintre cele mai vechi și înfiorătoare tradiții mortoare din România, având rădăcini adânci în cultura populară. Cine erau bocitoarele? Bocitoarele erau femei special instruite în arta plânsului ritualic, chemate să jelească la priveghi și la înmormântare. Ele aveau rolul de a conferi ajutor sufletului mortului să-și găsească drumul spre lumea de dincolo prin bocete ritmice și versuri încărcate de simbolism. Împiedica spiritele rele să se apropie. Se credea că plânsul puternic al bocitoarelor alunga duhurile malefice care ar fi vrut să fure sufletul. Exprima durerea familiei în mod public, mai ales dacă rudele nu puteau plânge sau erau prea copleșite de suferință. Bocitoarele nu doar plângeau, ci și cântau. Versuri specifice numite bocete, în care evocau viața mortului, tragedia morții și despărțirea de cei dragi. Cum se desfășura ritualul bocetului? Bocitoarele se așezau lângă sicriu, de obicei la capul mortului, și începeau să cânte și să plângă. Bocetul avea o structură fixă, iar versurile variau în funcție de vârsta și statutul decedatului. Femeile își smulgeau părul, își zgâriau fața sau își rupeau hainele pentru a arăta durerea profundă. În timpul procesiunii către cimitir, bocitoarele continuau să cânte, plângând și aruncând pământ sau flori pe drum, pentru ca sufletul să găsească calea spre mormânt. Ultimul bocet era rostit la groapă, înainte de acoperirea sicriului cu pământ. Ce se întâmplă dacă mortul nu era bocit? Se credea că, dacă nimeni nu-l jelea pe mort, sufletul său rămânea neliniștit și nu putea trece în lumea de dincolo. În unele povești, cei care nu erau bociți reveneau ca strigoi sau ca duhuri care bântuiau casa. Dacă cineva murea în circumstanțe neobișnuite, sinucidere, moarte violentă, bocitoarele adaptau cântecele pentru a convinge sufletul să plece. În astfel de cazuri, bocetul era mai intens și însoțit de rugăciuni speciale. Versurile bocetelor sunt pline de simboluri funebre și descriu călătoria sufletului către lumea de dincolo. Iată câteva teme frecvente: drumul spre rai sau iad, hai suflete pe cărare, nu te întoarce într-atazare, despărțirea de cei vii, las părinții, las copii, că la tine n-or mai fi, moartea ca o răpire, mă lua moartea de mână și mi-o zis să nu rămână, dialogul cu mortul. Bocitoarele îl chemau pe mort pe nume și îl întrebau de ce a plecat. În unele regiuni, bocetele erau atât de puternice încât se spunea că inima mortului putea tresări, semn că sufletul încă lupta să rămână.
Bocitoarele nu erau doar simple femei care plângeau la înmormântări. Ele erau considerate femei cu daruri speciale, capabile să comunice cu morții. Se credea că ele puteau aduce mesaje de dincolo. Uneori, în mijlocul bocetului, o bocitoare spunea cuvinte pe care doar mortul le-ar fi știut, semn că sufletul încerca să vorbească prin ea. Blestema sau proteja familia mortului. Dacă cineva îi insulta pe mort sau familia lui, bocitoarea putea include un blestem în bocet. Face legătura între lumea viilor și a morților. Se spunea că bocitoarele vedeau spirite și îngeri în timpul ritualurilor. În unele sate, bocitoarele erau privite cu teamă, deoarece se credea că pot prevesti moartea cuiva. Focul de veghe este unul dintre cele mai înfiorătoare și misterioase ritualuri mortoare românești, păstrat din vremuri străvechi. De ce se aprindea focul de veghe? În credințele populare românești, moartea nu era doar o trecere liniștită, ci un moment periculos, în care sufletul mortului era vulnerabil. Se credea că, dacă trupul rămânea nesupravegheat, spiritele malefice, strigoii sau chiar diavolul puteau veni să fure sufletul și să-l împiedice să ajungă în lumea de dincolo. Pentru a-l proteja, familia și sătenii aprindeau un foc de veghe și organizau un priveghi care dura între 1 și 3 nopți. Cum se desfășura ritualul? Focul se aprindea în curte sau în fața casei mortului, folosind lemn uscat și uneori cărbune. Se spunea că lemnul umed face focul să fumege și astfel atrage spiritele rele. Priveghiul era obligatoriu. Cineva trebuia să stea treaz toată noaptea lângă sicriu. Dacă mortul era lăsat singur, sufletul său putea fi răpit. Se rosteau rugăciuni și descântece lângă foc pentru a alunga duhurile rele. În unele regiuni se aruncau și boabe de tămâie în foc. Se spuneau povești și se jucau jocuri. Pentru ca rudele să reziste toată noaptea, priveghiul includea povești, cântece și chiar jocuri tradiționale. Deși pare straniu, se credea că veselia ajută sufletul să plece mai ușor, fără regret. Focul trebuia să ardă până în dimineața înmormântării. Dacă se stingea înainte, era semn rău, iar familia credea că mortul va deveni strigoi sau că un alt deces va urma curând. Ce se întâmpla dacă nu se aprindea focul? Dacă mortul era lăsat fără foc și fără priveghi, se credea că sufletul său rămânea prins între lumi, neputând ajunge în rai sau iad. Strigoii îl puteau însufleți, transformându-l într-un mort viu care bântuie satul. Spiritele rele intrau în casă, provocând boală și moarte printre cei vii. În unele sate, bătrânii spuneau că dacă un mort nu avea priveghi și foc, se putea întoarce sub formă de strigoi flămând, cerând mâncare și lumină. Blestemul celor care mor, neîmpărtășiți, este una dintre cele mai înfiorătoare și misterioase superstiții mortoare românești. Se credea că, dacă cineva murea fără a primi ultima împărtășanie, sufletul său nu putea trece în lumea de dincolo și risca să se transforme într-un strigoi, o ființă malefică ce bântuie printre cei vii. Cine erau morții neîmpărtășiți și de ce erau periculoși? Un mort era considerat neîmpărtășit dacă murea pe neașteptate. Accident, crimă, sinucidere, moarte subită. Nu primea sfânta împărtășanie și iertarea preotului. Înainte de moarte, făcea parte dintre rău credincioși, vrăjitori, blestemați, oameni care trăiau în păcat. Se spunea că acești morți nu își găseau liniștea, iar sufletele lor rămâneau captive între lumi. În cele mai cumplite cazuri, se întorceau ca strigoi, creaturi nocturne care chinuiau rudele și furau energia celor vii. Pentru a împiedica sufletul să devină strigoi, în unele sate se practicau ritualuri înfricoșătoare, dintre care cele mai extreme erau 1. Străpungerea trupului cu un țăruș de lemn, de obicei de stejar, plop sau frasin, era înfipt în inima sau burta mortului pentru a-i țintui sufletul în pământ.
În unele cazuri, țărușul era înroșit în foc pentru a purifica trupul și a-l împiedica să se ridice din mormânt. Dacă mortul fusese deja îngropat și existau semne că bântuia, vise ciudate, animale bolnave, moarte subită în familie, mormântul era deschis, iar trupul era străpuns post-mortem. 2. Legarea trupului cu lanțuri. În unele sate, morții periculoși erau îngropați cu lanțuri înfășurate în jurul trupului pentru ca sufletul să nu se poată elibera. Se mai foloseau funii de cânepă, care erau sfințite și legate în jurul mâinilor și picioarelor. Această metodă era considerată mai puțin brutală decât străpungerea cu țărușul, dar era tot un semn clar că mortul nu era de încredere. 3. Arderea cadavrului. În cazurile extreme, dacă un mort continuă să bântuie satul, mormântul era deschis, iar trupul său era ars complet. Cenușa era aruncată într-un râu pentru ca sufletul să fie luat de ape și să nu mai revină niciodată. Se credea că arderea distruge orice legătură cu lumea aceasta, fiind ultima soluție împotriva strigoilor. 4. Tăierea capului. În anumite zone din Oltenia și Muntenia, morții suspectați că se vor întoarce ca strigoi erau decapitați înainte de înmormântare. Capul era așezat între picioare sau îngropat separat pentru ca sufletul să nu își mai poată găsi trupul. Semne că un mort neîmpărtășit s-a transformat în strigoi. După înmormântare, sătenii erau atenți la semnele bântuirii. Se credea că mortul devenise strigoi dacă cineva din familie se îmbolnăvea brusc sau murea inexplicabil. Animalele din gospodărie slăbeau și refuzau să mănânce. Oglinzile din casă crăpau singure sau obiecte se mișcau fără explicație. În jurul mormântului apăreau urme ciudate sau pământul părea răscolit. Cineva visa mortul noapte de noapte, cerând apă sau foc, se spunea că așa se manifestă un strigoi însetat de viață. Dacă aceste lucruri se întâmplau, sătenii știau că trebuie să dezgroape mortul și să-i aplice ritualul de exorcizare. În multe povești populare, morții neîmpărtășiți revin pentru a cere ajutor. Iată o legendă înfricoșătoare. Într-un sat din Oltenia, un tânăr a murit în somn, fără să fie împărtășit. La scurt timp după înmormântare, mama sa a început să-l viseze în fiecare noapte, spunându-i: "Mamă, mi-e sete, dă-mi apă, mamă, că mă arde focul." De fiecare dată când se trezea, femeia găsea urme de noroi pe pragul casei, de parcă cineva venise din cimitir. Speriați, sătenii au deschis mormântul și au descoperit că trupul băiatului era întors pe o parte, iar gura era deschisă, de parcă voia să vorbească. Preotul satului a decis să-i facă slujba de dezlegare, să-i toarne vin sfințit peste trup și să-i pună o monedă sub limbă. De atunci, bântuirea a încetat. Trasul din fiare, ritualul ruperii legăturilor cu lumea viilor, trasul din fiare sau tragerea la țintirim este un ritual funerar straniu și înfricoșător, practicat în unele sate din România pentru a preveni transformarea mortului într-un strigoi. Se credea că sufletul trebuie să fie eliberat definitiv de legăturile sale pământești, iar acest lucru se făcea printr-o rupere simbolică și violentă. Ce presupunea ritualul? Imediat după moarte, membrii familiei puneau obiecte de fier pe trupul răposatului. Acestea aveau rolul de a lega sufletul de corp, astfel încât să nu plece de unul singur înainte de slujba de înmormântare. Printre obiectele folosite se numărau lanțuri grele pentru a ține sufletul cu minte până la plecare, cuie ruginite, simbolizând piroanele din crucea lui Hristos, fusuri de tors, folosite mai ales pentru femeile decedate, pentru a le opri firul vieții definitiv, unelte agricole mici, potcoave, colțari de plug, considerate protectoare împotriva spiritelor rele. Momentul cheie era trasul din fiare. Chiar înainte de a pleca spre cimitir, un bărbat din familie, de obicei cel mai în vârstă, lua obiectele de fier și le trăgea brusc de pe trupul mortului, rostind cuvinte ritualice precum să nu te mai întorci, să nu bântui, să mergi unde ți-e drumul.
Această acțiune simboliza ruperea finală dintre suflet și casă, împiedicându-l să se transforme în strigoi. De ce era important să se facă acest ritual? Oamenii credeau că dacă fiarele nu erau trase la timp, exista riscul ca sufletul să rămână prins între lumi, neștiind unde să meargă. Mortul să nu-și găsească liniștea și să bântuie casa, să se transforme în strigoi și să aducă boală și moarte în familie. Noaptea, cineva să audă zgomote de lanțuri sau pași în casă, semn că sufletul nu plecase. Aprinderea lumânărilor la intersecții este un obicei vechi, păstrat în multe regiuni, având rădăcini adânci în credințele populare despre suflet și viața de apoi. Se spunea că sufletul unei persoane care a murit pe neașteptate, fie prin accident, fie printr-o moarte suspectă sau violentă, ar putea rămâne prins între lumi, neștiind calea spre odihnă. Pentru a-l ghida și a-i asigura liniștea, rudele și apropiații aprindeau lumânări la răscruci de drumuri, locuri considerate praguri între tărâmul celor vii și cel al morților. Răscrucile erau văzute ca puncte de întâlnire între forțe nevăzute, locuri unde spiritele treceau dintr-o stare în alta. De aceea, aprinderea lumânărilor avea un dublu rol. Pe de o parte, lumina simboliza drumul pe care sufletul trebuia să-l urmeze pentru a ajunge în lumea de dincolo, iar pe de altă parte, focul era o barieră împotriva duhurilor rele, împiedicându-le să tulbure liniștea celor vii. În unele regiuni, acest obicei era însoțit de rugăciuni și pomeni, iar uneori oamenii evitau să treacă noaptea prin astfel de locuri de teamă să nu întâlnească sufletele rătăcitoare. De asemenea, se spunea că sufletul celui decedat rămânea în apropierea răscrucii până când cineva îi rostea numele și îi spunea să-și găsească odihna. Pomana cu mâncare aruncată peste umăr, un ritual al trecerii sufletului. În tradițiile populare românești, dar și în alte culturi, hrana oferită morților joacă un rol simbolic esențial. În unele regiuni se considera că sufletul celui decedat are nevoie de hrană în călătoria sa spre lumea de dincolo. Cu toate acestea, în anumite comunități, această mâncare nu era oferită celor vii, ci era aruncată peste umăr sau lăsată în locuri pustii, pentru ca sufletul să o ia fără a mai rămâne legat de casa în care a trăit. Actul de a arunca mâncarea peste umăr sau de a o lăsa în locuri izolate are mai multe semnificații. Prevenirea întoarcerii sufletului. Se credea că sufletul unui mort, mai ales dacă moartea sa a fost neașteptată, putea deveni neliniștit și să rămână atașat de lumea celor vii. Oferindu-i hrană într-un mod ritualic, rudele încercau să-l convingă să-și continue drumul spre lumea de dincolo. Evitarea contactului direct. Pomana pentru suflet nu era dată direct celor vii, pentru că se temea că astfel ar putea atrage spiritele în casă sau ar putea aduce ghinion. De aceea, hrana era aruncată peste umăr, un gest ce sublinia intenția de a o oferi celor nevăzuți, fără ca cel care o dăruia să se uite înapoi. Hrănirea spiritelor rătăcitoare. Uneori, mâncarea era lăsată la marginea pădurilor, pe câmpuri sau la răscruci de drumuri, locuri despre care se credea că sunt frecventate de spirite. Aceasta nu era doar pentru sufletul decedatului, ci și pentru alte suflete care nu își găsiseră liniștea. În unele sate din Oltenia și Muntenia, la finalul înmormântării, o bucată de pâine, un colac sau un pahar cu vin erau aruncate peste umăr, însoțite de cuvintele să fie de sufletul lui ei să-și găsească drumul. În alte părți ale țării, mâncarea era pusă la geamuri, uși sau chiar în pod, pentru ca sufletul să o ia în liniște fără a mai tulbura casa. În zonele montane din Ardeal, exista obiceiul de a lăsa bucăți de mâncare pe pragul casei sau la marginea pădurii pentru a fi luate de suflet în noaptea de după înmormântare. Încuierea sufletului în casă, un ritual al despărțirii definitive. În tradiția populară românească, moartea nu era privită doar ca un sfârșit al vieții, ci și ca o trecere spre o altă existență. Însă,
Această trecere trebuia să fie completă, iar sufletul decedatului trebuia să părăsească definitiv lumea celor vii. Pentru a preveni întoarcerea sa în unele sate, după ce mortul era scos din casă pentru înmormântare, ușile și ferestrele erau încuiate rapid. Se credea că, dacă rămânea vreo cale deschisă, sufletul s-ar fi putut întoarce și, mai grav, ar fi putut trage după el pe altcineva din familie. Acest gest avea mai multe semnificații profunde în credințele tradiționale, împiedicarea sufletului să rămână prins între lumi. Se considera că sufletul celui mort nu pleca imediat spre lumea de dincolo, ci rămânea o vreme în preajma casei. Închiderea rapidă a ușilor și ferestrelor simboliza faptul că legătura dintre el și locuința sa trebuia ruptă definitiv. Protecția celor vii. Dacă o ușă sau o fereastră rămânea deschisă, sufletul ar fi putut intra la loc și ar fi rămas în casă. În acest caz, se temea că ar putea lua cu el pe cineva din familie, fie prin boală, fie printr-un alt eveniment nefericit, închiderea unui ciclu. Moartea era privită ca un prag dintre două lumi. Odată ce mortul era scos din casă, simbolic, acea etapă a vieții sale se încheia, iar lăsarea unei uși deschise era văzută ca o refuzare a acestui proces natural. Practici și superstiții legate de încuierea sufletului, închiderea imediată a casei. După ce sicriul era scos pe ușă, cineva, de obicei un bătrân din familie, închidea repede ușa principală și toate ferestrele. Uneori se folosea chiar o cheie pentru a le sigila simbolic, păzirea pragului. Se spunea că sufletul ar putea încerca să se întoarcă pe unde a ieșit. De aceea uneori, după ce mortul era scos, pragul casei era presărat cu cenușă sau apă sfințită, interdicția de a privi înapoi. Cei care duceau mortul spre cimitir nu aveau voie să se întoarcă din drum sau să privească înapoi. Dacă cineva făcea acest gest, exista credința că sufletul ar putea rămâne legat de casă. Verificarea ușilor și ferestrelor. Dacă cineva își dădea seama mai târziu că a uitat să închidă o fereastră sau o ușă, trebuia să facă o rugăciune sau să aprindă o lumânare pentru ca sufletul să nu revină. Țărâna aruncată pe ochii mortului, ritual de separare dintre lumi. În tradițiile populare românești, moartea nu era doar un sfârșit, ci și o despărțire definitivă între sufletul celui plecat și lumea celor vii. Pentru a facilita această tranziție și a preveni întoarcerea mortului sub formă de spirit neliniștit, unul dintre cele mai importante momente ale înmormântării era aruncarea țărânei peste ochii defunctului în clipa coborârii sicriului în mormânt. Acest gest simbolic avea mai multe semnificații, atât spirituale cât și legate de teama de strigoi și de revenirea celor morți pentru a bântui familia. Semnificația ritualului: 1. Închiderea privirii către lumea celor vii. Se credea că dacă ochii mortului rămâneau deschiși, chiar și simbolic, sufletul său putea continua să privească spre lumea pământească și să simtă dorința de a reveni. Prin aruncarea unui pumn de țărână direct peste față, mai ales peste ochi, se asigura că acesta nu va mai vedea drumul înapoi și nu își va căuta rudele. 2. Ruperea legăturii dintre mort și familie. În multe sate, moartea era percepută ca o separare care trebuia făcută corect pentru ca defunctul să nu tragă după el pe altcineva din familie. Țărâna aruncată pe ochi avea rolul de a închide definitiv această legătură, semnalând sufletului că trebuie să-și continue drumul spre lumea de dincolo. 3. Protecția împotriva spiritelor rătăcitoare. Unii morți, mai ales cei care plecau pe neașteptate sau care aveau păcate grele, riscau să devină strigoi. Pentru a preveni acest lucru, se arunca țărână peste fața lor ca un mod de a-i lega de pământ și de a le împiedica întoarcerea. Primul pumn de țărână era cel mai important. Era aruncat de preot sau de unul dintre membrii apropiați ai familiei, exact peste ochii mortului.
După acest gest, ceilalți participanți aruncau pământ în groapă, dar fără o țintă precisă. Forma rostită la aruncarea țărânei. În unele sate se spunea: țărână ai fost și în țărână te vei întoarce, iar în alte locuri existau descântece specifice pentru a sigila despărțirea de cei vii. Obiceiul alterna cu aruncarea unui ban. În anumite regiuni, împreună cu țărâna, se punea și un ban, simbol al plății pentru trecerea sufletului în lumea cealaltă. În tradiția ortodoxă, se aruncă țărână peste sicriu în semn de întoarcere la pământ și de acceptare a morții ca parte a ciclului vieții. În culturile nordice, aruncarea pământului pe mort simboliza acoperirea ochilor săi, pentru ca acesta să nu mai vadă lumea celor vii. În Egiptul antic, ochii celor morți erau acoperiți pentru ca sufletul să poată vedea doar lumea de dincolo, nu pe cea pământească. Scoaterea mortului pe fereastră, un ritual straniu pentru alungarea morții. În anumite zone ale României, în special în Moldova, Oltenia și Maramureș, exista o superstiție stranie. Mortul nu trebuia scos pe ușa principală, ci pe fereastră sau printr-o ușă secundară. Se credea că dacă sufletul părăsea casa pe ușă, moartea își va găsi drumul înapoi și va lua un alt membru al familiei. Acest ritual bizar este un amestec de credințe păgâne, simbolism funerar și frica de moarte. De ce se evită ușa principală? Ușa principală era considerată calea vieților, nu a morții. Dacă un mort trecea prin ea, se spunea că sufletul său ar fi rămas blocat în casă, neștiind pe unde să plece spre lumea de dincolo. Moartea își amintea drumul și se întorcea pentru altcineva din familie. Se deschidea un drum al morții, iar în scurt timp urma un alt deces. Cum se desfășura ritualul? 1. Se alegea o ieșire neobișnuită. În unele sate mortul era scos pe fereastră, mai ales dacă era într-o cameră la parter. Dacă acest lucru nu era posibil, se folosea o ușă secundară sau chiar se făcea o gaură temporară în peretele casei, care era astupată imediat după. 2. Trecerea prin ieșirea aleasă. Sicriul era scos cu grijă, fără să atingă pragul casei. Se credea că dacă mortul atingea pragul, familia ar fi fost blestemată. În unele regiuni, trupul era scos cu picioarele înainte, pentru ca sufletul să nu privească înapoi și să nu rămână legat de casă. 3. Sigilarea drumului morții. După ce sicriul era dus afară, fereastra sau ușa prin care fusese scos era închisă imediat. În unele locuri peste prag se punea sare sau cenușă, pentru a alunga spiritele rele. Unii oameni aruncau și boabe de grâu sau monede, crezând că acestea plătesc moartea ca să nu se mai întoarcă. Ce se întâmpla dacă mortul era scos pe ușă? Dacă familia nu respecta ritualul și scotea mortul pe ușa principală, existau mai multe temeri. Altcineva din casă urma să moară în curând. Moartea rămânea în pragul casei, aducând ghinion. Oglinzile din casă se crăpau sau animalele refuzau să intre în locuință, semn că sufletul răposatului nu plecase definitiv. În astfel de cazuri, preotul era chemat să facă o slujbă de curățare, iar pragul casei era stropit cu apă sfințită și tămâie. În credințele populare românești, moartea nu era întotdeauna privită ca un proces clar și definitiv. Exista teama de moarte aparentă, o stare în care cineva părea lipsit de viață, dar putea reveni la realitate. În lipsa metodelor moderne de constatare a decesului, oamenii recurgeau la practici tradiționale pentru a se asigura că persoana era cu adevărat moartă. Unul dintre cele mai răspândite obiceiuri era împunsul cu un ac. Acest gest nu avea doar o funcție practică, ci și o dimensiune ritualică profundă. Se credea că, dacă înțepătura provoca sângerare, putea fi un semn rău, indicând fie o moarte nefirească, fie prezența unor legături cu lumea strigoilor și a spiritelor rătăcitoare. Semnificația obiceiului: 1. Verificarea morții aparente. În trecut existau cazuri rare în care oamenii intrau în stări de leșin prelungit, comă sau catalepsie și erau considerați morți. Pentru a preveni îngroparea unui om viu,
Bătrânii satului înțepau degetul defunctului cu un ac. Dacă nu exista niciun răspuns, mișcare, sunet, sângerare, se considera că moartea era reală. 2. Testarea sufletului și a dorinței sale de a pleca. Dacă sângele continua să curgă după moarte, se spunea că sufletul persoanei nu vrea să părăsească trupul și lumea celor vii. Acest lucru era privit ca un semn rău și familia trebuia să ia măsuri pentru a-l ajuta să-și găsească liniștea prin rugăciuni, aprinderea lumânărilor sau alte ritualuri. 3. Protecția împotriva strigoilor. În folclorul românesc, strigoii sunt suflete ale morților care nu și-au găsit odihna și care se pot întoarce pentru a bântui familia sau satul. Se credea că un strigoi nu este un mort obișnuit, iar dacă sângele îi curgea după înțepătură, acest lucru putea fi un semn că avea puteri supranaturale. În astfel de cazuri, uneori erau necesare ritualuri suplimentare, cum ar fi așezarea unui cățel de usturoi în gura mortului sau chiar străpungerea trupului cu un țăruș. Pomenile blestemate, răzbunarea asupra morților. În folclorul românesc, pomenile sunt ritualuri sacre menite să aducă liniște sufletului celui trecut dincolo. Însă, printre obiceiurile binevoitoare, exista și o practică sinistră, puțin cunoscută și rar pomenită, pomană blestemată. Se spunea că dacă cineva voia să se răzbune pe un mort, putea să ofere de pomană mâncare sau băutură, rostind în șoaptă un blestem cumplit. Această practică întunecată avea menirea de a condamna sufletul defunctului la chinuri veșnice, împiedicându-l să-și găsească odihna. Cum se făcea o pomană blestemată? Pentru ca ritualul să funcționeze, existau câteva reguli de care cei răzbunători trebuiau să țină cont. Mâncarea trebuia să fie pregătită cu mâinile goale, fără a fi binecuvântată. Se credea că doar așa putea primi blestemul. Blestemul era rostit în șoaptă, chiar în momentul în care pomana era oferită. Acesta trebuia să conțină cuvinte de osândă, precum să nu ai odihnă nici în pământ, nici sub pământ, nici în ceruri, sau să rătăcești prin lume, nemâncat și nebăut până la sfârșitul veacurilor. Cel care primea pomana trebuia să fie un necunoscut sau un străin, de preferat cineva considerat impur, un om păcătos, un bețiv sau un rătăcitor al satului. Se spunea că dacă acea persoană mânca fără să își facă semnul crucii, blestemul avea să fie și mai puternic. Cel mai potrivit moment pentru o asemenea răzbunare era în noaptea de Joia Mare sau în sâmbăta morților, când se spunea că spiritele celor trecuți se întorc pe pământ. Se credea că sufletul celui blestemat nu mai putea trece în lumea de dincolo. În schimb, rămânea prins între tărâmuri, transformându-se într-un strigoi sau într-o umbră rătăcitoare. Noaptea, acesta bântuia prin locurile unde a trăit, iar cei vii îi puteau simți prezența prin sunete ciudate, vânt rece sau chiar prin visuri tulburătoare. Uneori, dacă cineva bănuia că un mort fusese osândit printr-o pomană blestemată, rudele încercau să rupă blestemul. Preoții citeau slujbe speciale, iar în unele sate se făceau ritualuri de dezlegare, care implicau arderea unor haine ale mortului sau îngroparea unei pâini neatinse la rădăcina unui copac bătrân. Legenda blestemului care nu s-a rupt niciodată. Se povestește că, într-un sat din Muntenia, un bărbat a murit în condiții suspecte, iar fratele său vitreg care îl ura i-a dat de pomană o pâine cu blestem. O femeie din sat a auzit cum acesta șoptea la marginea drumului: să nu-ți găsești liniștea nici în mormânt, nici printre vii. La scurt timp după înmormântare, mai mulți săteni au început să audă noaptea zgomote ciudate în cimitir, ca și cum cineva zgâria lemnul sicriului. O umbră apărea pe ulițe, bătând la ferestre. Înspăimântați, rudele au cerut ajutorul preotului, dar, oricâte slujbe s-au făcut, nimic nu părea să oprească aparițiile. Se spune că, într-o noapte, mormântul s-a deschis singur, iar sicriul era gol. Oamenii care aveau umbre ciudate erau suspecți de strigoism. În vechile credințe populare românești, umbra unui om nu era doar un simplu joc de lumină, ci un semn al sufletului său. Se credea că fiecare om avea o umbră bine definită, clar conturată, și că aceasta era legată de sufletul său.
Dacă umbra cuiva era slabă, distorsionată sau avea o formă ciudată, însemna că acel om nu era pe deplin uman, ci putea fi un strigoi în viață. Strigoii în viață erau oameni care, deși trăiau printre ceilalți, aveau legături nefirești cu lumea de dincolo. Se spunea că aceștia puteau să își piardă umbra sau să o aibă diferită de a celorlalți, fie prea scurtă, fie prea lungă, fie deformată fără un motiv clar. Semnele unui strigoi în viață, bătrânii din sate urmăreau cu atenție aceste semne și dacă cineva avea o umbră neobișnuită, începeau să-l suspecteze. Umbra slabă. Dacă cineva părea că are o umbră aproape invizibilă, se spunea că sufletul său e pe jumătate desprins de trup, un semn că, după moarte, s-ar putea ridica din mormânt. Umbra care se mișca singură. Dacă în lumina lunii sau în apropierea focului umbra cuiva părea să tremure, să se alungească sau să se miște altfel decât corpul său, era un semn clar că persoana respectivă era un strigoi. Lipsa umbrei. Dacă un om stătea în bătaia soarelui și părea să nu aibă umbră deloc, se considera că acesta este deja pierdut, adică sufletul său a fost revendicat de forțe întunecate. Se spune că un astfel de caz s-a petrecut într-un sat de munte, unde un bărbat pe nume Ilie a fost văzut într-o seară de iarnă la lumina focului. Cei care stăteau lângă el au observat ceva îngrozitor. Ilie nu avea umbră. Bătrânii satului au spus că era un semn clar că sufletul lui nu-i mai aparținea. După moartea sa, au fost nevoiți să facă ritualuri speciale ca să nu se ridice din mormânt. Ritualurile de prevenire a strigoismului. Dacă cineva cu o umbră ciudată murea, sătenii se asigurau că sufletul său nu se va ridica din mormânt și nu va reveni printre cei vii. Se luau mai multe măsuri drastice. Se punea un cui în fruntea mortului pentru a-i țintui sufletul în trup. Se așeza o furcă sau un briceag sub perna din sicriu, ca să împiedice spiritul să iasă. Se ardea haina cu care a murit persoana, ca sufletul să nu mai poată reveni. Dacă era suspect de strigoism puternic, îi se tăia capul și se punea între picioare sau chiar se ardea trupul. În satele izolate se mai povestește că uneori chiar și aceste măsuri nu erau suficiente. Unii spuneau că umbrele celor morți continuau să se miște noaptea prin cimitire, iar dacă cineva avea ghinionul să calce pe umbra unui astfel de strigoi, sufletul său putea fi atras în lumea de dincolo. Copiii nu aveau voie să treacă peste groapa unui mort recent. În tradițiile românești, moartea nu era doar un sfârșit firesc, ci și o poartă între lumi, un moment periculos în care spiritele puteau să rămână prinse între cele două tărâmuri. De aceea, multe obiceiuri și superstiții erau respectate cu sfințenie, mai ales când venea vorba despre copii, considerați cei mai vulnerabili la influența celor morți. Se spunea că dacă un copil trecea pe lângă sau peste o groapă în care urma să fie îngropat cineva, sufletul mortului l-ar fi putut atinge, provocându-i boală, slăbiciune sau coșmaruri cumplite. Uneori, bătrânii povesteau cazuri în care un copil care călcase din greșeală pe marginea unei gropi ajunsese să fie bântuit de mortul care zăcea acolo. De ce copiii erau cei mai expuși? În credințele populare, copiii erau considerați ființe pure, dar fragile, suflete care nu aveau încă o protecție puternică împotriva energiilor malefice. Se spunea că morții își caută companie, iar sufletele copiilor, fiind inocente și slabe, puteau fi chemate mai ușor de cei din lumea de dincolo. Dacă un copil trecea peste groapa unui mort recent, exista riscul ca sufletul mortului să-l urmărească și să-l bântuie în somn, să se îmbolnăvească subit fără o explicație medicală, să înceapă să vorbească singur sau să aibă episoade de somnambulism, să viseze mereu mortul cerând ceva de la el. Ritualuri de protecție pentru copii. Pentru a evita ca un copil să fie afectat, părinții urmau câteva obiceiuri stricte. 1. Copiii nu erau aduși la înmormântări, mai ales dacă aveau sub 7 ani. Se credea că sufletul lor putea fi furat de cei morți. 2. Dacă un copil trecea din greșeală peste groapa unui mort, îi se făcea urgent o slujbă de curățare și îi se stropea capul cu apă sfințită. 3. Copilul era trecut de 3 ori pe sub masă sau prin fumul unei lumânări aprinse, un ritual menit să-l dezlege de influența morților. 4.
Dacă un copil începea să aibă coșmaruri, se ardea tămâie în cameră și se rosteau rugăciuni pentru alungarea spiritelor. Legenda copilului rătăcit. Se spune că într-un sat de munte, un băiat de 5 ani pe nume Andrei se juca în cimitir, în timp ce părinții săi erau ocupați cu o înmormântare. Din neatenție a trecut peste o groapă proaspăt săpată. Nimeni nu a observat nimic ciudat atunci, dar în noaptea următoare, băiatul a început să plângă și să spună că cineva îl strigă pe nume din întuneric. În zilele care au urmat, Andrei a devenit palid, slăbit și nu mai voia să mănânce. Mama lui l-a întrebat ce s-a întâmplat, iar el a spus cu voce tremurândă: "Bunicul Ion m-a rugat să vin cu el, mi-a spus că e frig sub pământ." Bunicii lui Andrei murise de câțiva ani, iar părinții au înțeles imediat că sufletul lui încă bântuia. Disperați, au chemat preotul satului, care a făcut o slujbă specială și a stropit casa cu apă sfințită. De atunci, Andrei nu l-a mai visat pe bunicul său, dar părinții nu l-au mai lăsat niciodată să se apropie de un mormânt. Blestemul mormintelor neodihnite. Există credința că dacă un copil trece peste o groapă unde mortul nu a fost înmormântat cum trebuie, fără slujbă, fără lumânare sau cu un păcat nespovedit, spiritul acelui mort îl poate lega de lumea sa. De aceea, bătrânii aveau grijă ca orice copil care pășea într-un cimitir să fie protejat prin rugăciuni sau obiecte sfințite. Chiar și astăzi, în multe sate, părinții își țin copiii departe de cimitire. Poate că sunt doar superstiții, sau poate că undeva printre pietrele funerare cineva încă mai așteaptă un suflet tânăr care să-i țină companie. Strigoii care își cheamă rudele, legătura dintre cei vii și cei morți. În folclorul românesc, moartea nu însemna întotdeauna sfârșitul. Se credea că unii morți, fie din răzbunare, fie din dor sau nemulțumire, puteau încerca să tragă pe cineva drag după ei în lumea de dincolo. Acest fenomen era cunoscut sub numele de chemarea morții, iar cel mai des se manifesta prin vise stranii și premoniții. Semnele chemării. Dacă un mort voia să mai ia pe cineva cu el, folosea diverse metode pentru a transmite acest mesaj. 1. Apariții în vis. Se spunea că mortul venea noaptea, fie ca o umbră, fie în chipul său de odinioară, și își striga ruda pe nume. Uneori cerea ceva, precum haine, mâncare sau apă, iar alteori doar privea tăcut, cu ochii goi. Cel care visa astfel de lucruri trebuia să ia măsuri urgent, altfel risca să fie următorul care trecea dincolo. 2. Strigăte auzite în somn. În unele cazuri, oamenii nu visau direct mortul, ci se trezeau brusc, speriați, auzindu-și numele șoptit sau strigat de departe. Se spunea că dacă numele era rostit de 3 ori, sufletul celui viu era deja marcat. 3 obiecte care se mișcau inexplicabil. Dacă un mort nu primea pomană și devenea agitat, în casa rudelor puteau apărea semne ciudate. Farfurii care cădeau singure, uși care scârțâiau fără motiv sau sunete de pași în miez de noapte. Cum se rupea chemarea? Dacă cineva visa sau simțea chemarea unui mort, trebuia să acționeze repede pentru a-și proteja sufletul, să facă o pomană cât mai repede, oferind mâncare și băutură în numele celui mort. În unele sate se spunea că mâncarea trebuia dusă la răscruce de drumuri, pentru ca sufletul să o găsească mai ușor. Să aprindă o lumânare într-un loc unde mortul obișnuia să stea în timpul vieții, astfel încât lumina să-l călăuzească spre liniște. Să nu răspundă dacă este strigat în vis. Unii bătrâni spuneau că dacă mortul te chema pe nume și îi răspundeai, îți dădeai acordul să-l urmezi. De aceea, cei care visau așa ceva se trezeau brusc și începeau să spună rugăciuni. Povestea lui Ion și blestemul bunicului. Într-un sat din Moldova se spune că un tânăr pe nume Ion a început să viseze în fiecare noapte același lucru. Bunicul său, mort de câteva luni, stătea la poarta casei și îl chema: "Hai, Ioane, mi-e dor de tine. Hai să-mi ții de urât." Inițial, Ion nu a luat în seamă visele, dar, pe măsură ce treceau nopțile, bunicul părea tot mai insistent. Într-o seară, în vis, bătrânul i-a întins mâna. Ion a simțit un frig pătrunzător și, speriat, a spus: "Nu pot." "Tată mare, am treabă aici."
Când s-a trezit, avea o pată vânătă pe braț, exact acolo unde fusese prins. Speriați, părinții lui Ion au mers de urgență la preot, care le-a spus că bătrânul își chema nepotul pentru că nu primise pomana de 7 săptămâni. A doua zi, familia a făcut o masă mare pentru sufletul bunicului, împărțind mâncare săracilor. Din noaptea aceea, Ion nu l-a mai visat niciodată. Blestem sau dor? Unii cred că strigoi își cheamă rudele din răzbunare pentru o pomană neîmplinită, o datorie nerestituită sau un jurământ neîndeplinit. Alții spun că este doar dorul sufletului rătăcitor, care nu s-a desprins de lume și caută companie în lumea umbrelor. Oricum ar fi, un lucru este sigur: atunci când morții cheamă, cei vii trebuie să asculte semnele și să găsească o cale de a-i împăca, înainte de a fi prea târziu. Dacă știi și alte obiceiuri, scrie-mi în comentarii. Și dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și să te abonezi la canalul meu.